Mândria școlii, adică elevii care au obținut cele mai bune rezultate pe parcursul acestui an, au defilat în fața colegilor și oaspeților. Și cei care la toamnă nu se mai întorc la liceu s-au arătat mândri că au reușit să ajungă la capătul acestui drum. La liceul teoretic Petru Rareș, încă din anul 2000, elevii, chiar din clasa a 5-a, studiază economia și managementul. Anul acesta, 80 de tineri vor susține bacalaureatul. Avem 3 generații de absolvenți care, în mare majoritate, și-au ales domenii, sigur că economice, dar nu numai la facultăți economice. Fiecare din ei are un scop să-și realizeze visul prin o afacere proprie. Ca un vis care se termină frumos, absolvenții au dansat azi vals și l-au invitat și pe Vladimir Voronin. Impresionat de bucuria din ochii copiilor care abia așteaptă să înceapă vacanța mare, președintele în exercițiu Vladimir Voronin le-a transmis un mesaj tuturor absolvenților. Totul depinde de ei. Ce a putut face școala, liceul, părinții, societatea la acest nivel, adică până la absolvirea liceilor, s-a făcut. Astăzi depinde de ei. Cum ar fi de îndrăzneți, cum ar fi ei de capabili, cum ar dori să se realizeze. Dar statul și mai departe, să acordă toată asistența pentru a se realiza. Deși a sunat clopoțelul și oficial a început vacanța mare, o parte din ele vor putea visa la odihnă abia după ce vor face pasul cel mare, bacalaureatul și apoi admiterea la facultate. Este ceva frumos, important, pentru mine este o nouă treaptă care trebuie să o trec și e mult. Cred că azi lăsăm până și pregătirile, sărbătorim și de mâine începem. Din toate forțele să ne pregătim pentru o luptă grea, cum ar fi. La fel de emoționați ca și absolvenții sunt și dirigenții lor. Este prima promoție de clasa 12 care absolvește. Am niște emoții enorme. Sunt bucuroasă că au ajuns în pragul absolvirii. Le urez mult succes, noroc, sănătate, fericire. Spre deosebire de colegii lor din clasele absolvente, ceilalți elevi de azi sunt în vacanța mare. Pentru vacanța aceasta voi avea foarte multe planuri, voi pleca la bunici, la tabără și îmi va fi foarte dor de școală. Victoria Zaharia, Valeriu Damian, Mesager.